Pentru a ne programa la o ședință individuală, intrăm pe abonamente și alegem tipul de ședință individuală pe care îl dorim, pentru copii sau pentru adulți. După ce am selectat tipul de ședință, alegem persoana pentru care dorim să facem programarea. Mai departe, putem filtra în funcție de antrenorul și ziua pe care le dorim. Este important să alegem cât mai multe intervale disponibile pentru a fi sigur că nu rămânem fără programare. Indicația cu galben pe care o vedem la anumite intervale reprezintă prioritatea pe care o avem pentru orele respective. Atenție, asta nu înseamnă că nu ar mai trebui să selectăm intervalele respective ca opțiune. Putem și este chiar indicat să le alegem atâta timp cât ne sunt favorabile. După ce am selectat toate intervalele la care putem ajunge, următorul pas este confirmarea priorităților trăgând de intervale pentru a le așeza în ordinea preferată. Odată trimisă cererea, în secțiunea Abonamente vom vedea ședința individuală în așteptare. Putem apăsa pe ea pentru a vedea statusul cererii. Atenție însă, indicația activ din dreptul primului interval nu semnifică faptul că ședința a fost confirmată, ci faptul că este prima noastră opțiune. În momentul în care sesiunea noastră a fost aprobată, vom vedea statusul aprobat în dreptul unuia dintre intervale, iar la un refresh vom vedea că ședința nu va mai fi în așteptare și va apărea o notificare în tabul de abonamente, care reprezintă faptul că ședința nu a fost încă plătită. Iar în tabul de programări putem vedea informații despre ședință.